Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie. Cei născuți în luna iulie, vă doresc o zi minunată, să vi se îndeplinească toate dorințele, dragii mei, și, bineînțeles, să auzim numai de bine. Doamne ajută pentru toți. Nu contează că sunteți născuți în iulie, că sunteți născuți în august, nu contează. Dar acum vorbim despre cei născuți în iulie. Bun, această etalare va fi generală, după cum am spus în ultima lună. Facem crucea celtică, tăiem și așezăm cărțile pe poziție și vom scoate 3 cărți în plus pentru provocare, 2 cărți în plus, pardon, pentru provocare și o surpriză, și bineînțeles este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Leu. Energia ta, luna, wow, energie de mister, energie de introversie, de ce nu, energie de secrete sau cel puțin nu vrei să te exteriorizezi într-un fel sau altul. Poate însemna frici, poate însemna haos, poate însemna ceață, nu văd, da. Luna iese noaptea, așadar e o situație pe care nu o înțeleg de ce simt asta, ce se întâmplă cu mine, nu știu. E așa cumva o senzație de incertitudine și de poate mister pe aici, pe acolo, pentru alții dintre voi. Situația, cavaler de monede. Ok, hai să vedem cu ce vine cavalerul de monede ca situație. Marele preot și 9 de monede. Foarte interesant, pentru unii dintre voi poate că este vorba despre acest sentiment de incertitudine și de ceață și de nu știu, nu văd cu claritate situația. Poate fi din cauza unei cereri, poate fi că veți fi ceruți în căsătorie pentru unii dintre voi și voi sunteți cumva în ceață. Să renunți la borlăcie, da, sau nu. Poate fi. Acum, această persoană care îți cere mâna, în cazul în care vorbim despre o cerere în căsătorie, este o persoană serioasă, însă este o persoană foarte... se compromite, este sinceră și așa mai departe. Poate fi o zodie de pământ, Taur aici, vibrează mult în Taur, însă poate vorbim și despre Fecioară sau Capricorn, ascendent, lună, nu contează, da? Este o persoană adultă, dar nu atât de matură, aș spune, și poate asta te face să fii în ceață, nu știi dacă este sau nu persoana potrivită pentru tine. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, dacă nu e vorba, bineînțeles, despre o cerere în căsătorie, aici putem să vorbim că situația este ce ți aduce ceață sau ce te face să ai așa cumva incertitudini, are legătură cu intențiile sau cu acțiunile unei persoane. Poate fi partenerul tău de viață. Atitudinea și compromisul acestei persoane te satisface în această perioadă și ca și cum te bagă în ceață, nu înțelegi. Nu mai face atât de multe lucruri pentru tine cât făcea înainte, vine să spun. Se vede că le face cu compromis, cu seriozitate, tot ceea ce promite face și îți place acest lucru, te simți cumva așa satisfăcut, însă în același timp îți provoacă o stare de neliniște, ca și cum, știi cum erau, e fraza aia cu florăresele, care bărbații când se duc să cumpere un buchet de flori, florăreasa întreabă, aici cel puțin în Spania e o glumă de genul ăsta, și florăreasa întreabă, ai făcut ceva cu care să te scuzi și de aia vrei să cumperi un buchet de flori, ceva de genul, da? Și aici ca și cum o fi făcut ceva de se comportă așa frumos, cam asta e cumva așa ceața ta, da? În fine, hai să vedem mai departe. În mintea ta 5 de monede. 8 de cupe. Și pentru prima și pentru a doua variantă, eu aici văd că nu e în conformitate cu ceea ce tu îți dorești.
Indiferent că vorbim despre o cerere în căsătorie sau vorbim despre un comportament, alt mod de a se comporta celălalt cu tine, chiar dacă îți aduce o certă satisfacție sau îți aduce în același timp ceață, nu înțelegi nimic și nu știi dacă să te căsătorești sau nu, de exemplu, cu persoana asta, în mintea ta eu văd nu neapărat că tu ai alte planuri, însă tu vezi, pentru unii dintre voi, faptul că partenerul, de exemplu, pentru cei din a doua variantă, partenerul începe să se comporte diferit începând cu luna iulie, aici vorbim cumva despre un soi de furie. Până acum, ca și cum, până acum n-ai văzut că mă simt singur în relația asta, până acum n-ai văzut că mi-am dorit să plec din relația asta sau că poate tu ai dat bir cu fugiții și acum încerci să dregi cumva busuiocul, da? Atitudinea ta mentală cam asta e, ca și cum, da, poți să faci tu acum câte vrei, că acum nu mai e ca și cum mă bagi în ceață că nu înțeleg care e motivul pentru care faci eforturi, chiar dacă nu mă face eforturi imense, pentru că nu face cavalerul de monede, nu face eforturi imense, cavalerul de monede face lucruri reale, palpabile, da? Și am zis, ce promite aia face, însă acum e ca și cum ți s-a făcut lehamite, cumva e ca și cum prea târziu ai reacționat. Și e o certă contradicție, de-aia vorbim despre ceață sau sentimente, nu știu, așa, care se bat cap în cap în tine, pentru că starea ta nu este una interesantă cu luna, este una de incertitudine. Vorbim despre, pe o parte ești satisfăcut că face ce face partenerul, de exemplu, dar pe partea altă ești furios. Da? Și e o contradicție. Pentru cei din prima variantă, eu aș spune că voi știți că persoana asta nu este persoana cu care voi să simțiți satisfacție dacă ar fi să vă căsătoriți cu ea. Nu e persoana care voi o căutați. Poate e persoana care în momentul de față vă dă această senzație de, nu știu, de protecție, de stabilitate într-un fel sau altul, da? Însă, la nivel mental, conștient, cel puțin, cred că tu știi foarte bine. De ce? Poate sunt multe diferențe între voi sau multe certuri între voi. Poate persoana asta stă mai mult plecată decât acasă și tu oricum ești singură, mai mult singură decât în compania acestei persoane. Adică e vorba despre, da? Aici e vorba despre, tu gândești ca și cum pe bune, eu vreau să intru într-o relație în care să fiu mai mult singură, că ăsta e mai mult pe drumuri. Nu simt să transmit altceva. De-aia vorbim despre această energie de contradicție. În subconștient, 3 de bâte. Tu ai o viziune. Hai să vedem ce viziune ai. 8 de spade și cavaler de bâte. Viziunea ta e destul de strâmtă, îmi vine să spun. Nu este o viziune care să caute soluții, este o viziune cumva egoistă. Nu știu dacă este vorba despre faptul că tu, indiferent că vorbim despre prima variantă, că, vezi, Doamne, nu e persoana potrivită pentru tine ca să te căsătorești cu ea, tu ai o altă viziune, însă viziunea pe care tu o ai e la fel de, hai să spunem, limitată. Pentru că pe o parte, unii dintre voi, probabil că încercați să căutați un soi de, nu știu dacă neapărat o zonă de confort, nu neapărat. Vorbim despre o persoană care să te susțină, care să te, nu neapărat să te întrețină, atenție, nu vreau să ajungem pe cărări, însă poate fi vorba despre asta. Ai nevoie de o persoană care să-ți ofere siguranță materială, siguranță sau stabilitate într-un fel sau altul. Și viziunea ta este aceeași, adică este strâmtă, adică asta cauți tu. Ceea ce îți oferă această persoană îți oferă siguranță materială sau stabilitate, însă
ce nu-ți oferă este, nu știu, nu-ți oferă, cum se zice, îmi vine cuvântul incitare, dar nu e despre, nu-ți oferă o viață, nu-ți oferă vitalitate. De ce? Pentru că probabil nu este prea mult această persoană prezentă. Adică ori este o persoană care călătorește foarte mult, ori este o persoană care este la, nu știu, nu aș spune neapărat că e la distanță. Aici vine, pleacă persoana asta, da? Și inconștient, tu ești între Ciocan și Nicovala, adică îți dorești această stabilitate sau susținere financiară, însă îți dorești și să simți că trăiești într-o relație dacă tot ești. Și aici există, din nou, nu neapărat că trebuie să fii clar și să alegi, da? Trebuie să ai claritate, de moment nu vezi lucrurile cum trebuie. Și de aia spun că nu e vorba de o decizie, e vorba despre a vedea, probabil, a vedea anumite lucruri în legătură cu acest compromis, în legătură cu această persoană și cu ceea ce tu îți dorești, da? Cu viziunea ta de viitor în legătură cu relație. Pentru cei din a doua variantă, viziunea ta este blocată sau ca și cum viziunea ta de viitor în legătură cu această persoană, cu persoana de lângă tine, cu partenerul de viață, cum aici ai zis, am simțit să spun, că tu gândești, da, acum te-ai găsit să începi să faci eforturi și așa mai departe, până acum n-ai văzut. Viziunea ta despre relația asta, despre viitorul relației voastre este una ca și cum tu ești într-o buclă de, dacă ați avut, nu știu, aici în trecut s-a întâmplat ceva între voi, te-ai simțit abandonat sau chiar te-a abandonat sau nu știu, habar n-am, a fost de lăsător, a fost, nu știu, ceva s-a întâmplat, tu ai rămas în buclă încă. Și viziunea ta de viitor este blocată în acea buclă, ca și cum o să facă la fel ca în trecut. Da? Și de aia, aici clicul trebuie să facă la tine și în loc să, nu știu, să nu apreciezi probabil aceste intenții ale acestei persoane, să pui mai multe piedici decât ar trebui. Pentru că ești blocat în poveste. În trecut, 6 de spade. Da, 6 de spade ne arată traume, 6 de spade ne arată trăiri dureroase. În trecut, împăratul. Și 9 de spade. În ultimele 3 luni de zile, unii dintre voi ați încercat să mențineți pe linia de plutire această relație. Indiferent că vorbim de prima sau de a doua variantă. Relația nu funcționa cum trebuie. Aici din ego, probabil, sau din, nu știu, nevoia de stabilitate și de siguranță, ați încercat să mențineți relația pe linia de plutire. Însă, hai să zicem așa, consumul mental, energetic a fost foarte mare. Tu te-ai ales, într-un fel sau altul, cu o armură sau ți-ai construit o armură ca și cum e impenetrabilă acea armură. Nu știu de ce îmi vin acum mesajele așa în legătură cu această persoană. Indiferent ce s-a întâmplat între voi, nu a avut un gust bun. Problemele sunt diferite pentru fiecare dintre noi. Însă armura pe care tu ți-ai construit-o, această armură de metal, da, pe care o vedem aici pe sub hainele împăratului, este o armură impenetrabilă, ca și cum nu vei mai intra
nu mă va mai atinge acest coșmar, acest trecut. Dar tu nu știi că de fapt sub această armură există carne, există organe, există o inimă. Ideea este că dacă tu te-ai transformat într-o armură, e normal aici să fii pe poziție de atac, e normal să fii pe poziție de mai bine stau singur decât, da? Deci e un soi de protecție excesivă din cauza acelei armuri pe care ți-ai construit-o. Ideea care este că această armură nu te lasă să fii satisfăcut cu nimic din ceea ce face persoana de lângă tine. Nu te lasă să vezi nu că nu te lasă să vezi, te lasă să apreciezi micile eforturi pe care le faci. Poate ar trebui să introduci și tu un pic de, hai să o numim înțelepciune dacă vrei, sau acțiune înțeleaptă, ca pe viitor sau de acum înainte, da, în momentul în care auzi aceste mesaje, de acum înainte să încerci să te deschizi către a găsi soluții, către a accepta micile eforturi pe care le face această persoană. Pe viitor, moartea. E nevoie de schimbare radicală aici, este foarte clar. Ok, foarte repede scărțile la voi. Luna se repetă și avem cavaler de cupe. Dragii mei, aici trecutul nu... E ca și cum trecutul trebuie lăsat acolo unde este locul. Nu... Moartea aici, în această imagine foarte revelatoare, arată o persoană care are o sabia înfiptă în pământ, ca și cum cum se zice, nu mi iese. E un fel de pecete, îmi vine să zic. Pecetluire. Ce a fost, a fost. Ca și cum morții cu morții, vii cu vii. Nu contează ce s-a întâmplat în trecut aici. Nu mai contează. Nu e că... Nu, dragii mei, eu nu încerc să schimb mintea nimănui. Însă, odată ce a trecut, e trecut, trebuie lăsat acolo. Ducă-se și hai să o luăm. Hai să o luăm. Cumva să o facem altfel. De acum înainte să facem altfel, comportamentul nostru de acum înainte să fie altul. Acolo se produce transformarea, atunci se produce transformarea. Când înfigem spada discordiei, de exemplu, în legătură cu traumele, trecutul, nu știu ce a fost acolo, când hotărâm să pecetluim că trecutul e trecut, nu mai vreau să mă uit înapoi și sunt dispus să depun eforturi, da? Emoționale aici, să fiu mai atent, să fiu mai dispus, să fiu mai iertător, să fiu mai împăciuitor, mai compasiv, nu știu, da? Când hotărăsc ca atitudinea mea să fie asta și să închei lecțiile trecutului, să învăț din ele, bineînțeles, pentru că atunci nu se produce din nou, nu se produce o transformare, da? 3 luni, în următoarele 3 luni de zile se poate produce o transformare, dar condiția este ca trecutul să rămână în trecut. Eu mai văzut la voi chestia asta. Tot aveți aici chestii cu trecutul, care nu vă lasă să ieșiți și să faceți schimbări, vine să spun, profunde. E nevoie de schimbări profunde.
E nevoie să nu ne mai mințim singuri pe o parte și e nevoie să acceptăm dacă... Aici e ca și cum persoana asta ți-a cerut iertare cândva sau nu știu, uite, a făcut multe lucruri pentru tine și tu nu le-ai în trecut, da? Și tu nu le-ai luat ca atare, nu le-ai acceptat, n-ai acceptat scuzele, n-ai acceptat, nu știu, detaliile pe care le avea cu tine. Această situație trebuie schimbată. Această atitudine trebuie schimbată, acest comportament trebuie schimbat, trebuie să faci pace cu trecutul. Provocarea, turnul. Dragii mei, să nu uităm că în luna iulie, mai exact pe 7 iulie, cei care n-ați văzut materialul despre astrologie, Uranus intră în Gemeni și vin surprize pentru foarte mulți dintre noi. Hai să vedem cu ce vine. Uite, ești provocat. E ca și cum ești provocat să dărâmi și să construiești din nou. Wow! Dragii mei, deci pentru cei care sunteți într-o relație în care voi nu mai apreciați deloc efortul celeilalte persoane, aici provocarea vine prin pierdere. Aici e ca și cum în momentul în care nu apreciezi ce ai lângă tine și într-un fel sau altul darurile pe care ți le face această persoană, nu daruri materiale, ci intențiile acestei persoane, intențiile care sunt sincere și constructive, îmi vine să spun. În momentul în care nu acceptăm chestia asta, vom vedea doar când vom pierde. Provocarea poate veni prin pierdere. Nu, Doamne ferește, moartea persoanei, să nu mergem pe cărări, da? Vorbim despre o refulare, o răzvrătire poate fi, o eliberare a acestei persoane, ca și cum ori tu ești provocat să te eliberezi odată de tot ce am zis în legătură cu trecutul și să dai o șansă să reconstruiți, dar trebuie să dispară tot ceea ce nu este bun și sănătos pentru relația voastră și să înceapă din nou reconstrucția. Pentru alții dintre voi este o lecție care, nu știu dacă lecție e cuvântul potrivit, e vorba despre faptul că e posibil să pierdeți această persoană ca și cum vă întoarce spatele sau surpriză zice îmi pare rău, dar dacă nu accepti, nu știu, uite aici cum e, cerere în căsătorie, rupem relația, ori ne compromitem să trăim împreună cu pirostrii pe cap, ori eu îmi pare rău, dar rupem relația. Și aici, doar atunci când, știi cum e, când nu mai ai persoana lângă tine, îți dai seama cât de mult îți dorești de fapt să o ai lângă tine. Și e din nou o mare lecție care poate duce la schimbarea viziunii într-un fel sau altul, la iluminare, că de-aia turnul aduce iluminare într-un fel sau altul. Însă aduce iluminare prin pierdere, prin zguduire, da. Și aici e vorba despre ori cei din prima variantă va trebui să veți fi provocați să explodați, să refulați și să spuneți o dată pentru totdeauna tot ceea ce aici ați ținut în voi și ați devenit o oală sub presiune într-un fel sau altul, pentru că văd furie la nivel mental, da? Tot ceea ce îți produce frici, ceață, trecutul, în legătură cu tot ce ați trăit în relația asta, dar după aia este pentru a te curăța aici, ca și cum nu refulezi de aiurea, degeaba, ca să strici, să dărâm tot fără niciun fel de a putea reconstrui, da? Pentru că aici e vorba despre a reconstrui. Ești provocat să refulezi pentru a reconstrui într-un mod sănătos. A da o altă șansă, dar o șansă cu adevărat, în care să existe implicație, pentru că aici trebuie să renunțăm la trecutul ăla, da? Surpriza, 10 de cupe. Îmi place etalarea voastră. Foarte tare. Da, avem 3 cărți.
5 de monede care se repetă, atenție, pentru că aici, da, se repetă unde? Aici în capul tău, așadar. Avem 4 de spade și avem rege de monede. Surpriza este că mie vine să spun că va exista fericire, te vei simți foarte bine, va fi toată lumea împăcată, deci aici există această armonie, să o numim în 10 de cupe. Surpriza este armonia. Ce te faci cu căposul, da? Ce te faci cu căposul care nu vrea să vadă că e fericit sau că are armonie, are parte de o familie, toată lumea e sănătoasă. Ce te faci cu căposul ăsta care nu vede decât lipsurile, care nu vede decât, nu știu, pierdere de timp, pierdere de energie, ca și cum singurul lucru pe care îl vezi nu ești, da? Deci surpriza este că ție ți se va revela, vei vedea, familia îți va spune, copiii îți vor spune dacă aveți copii, nu știu. Vine o energie armonică în relație, în această perioadă și tu nu vrei să vezi. Tu o ții tot pe-a ta. Vorbim de căpoșenie mult aici, îmi pare rău, dragii mei. Acum, alegerea, fiecare dintre noi avem liberul arbitru și alegem ce vrem să vedem în relația noastră sau în legătură cu persoana de lângă noi. Alegem să credem da, alegi să treci mai mult în buclă și în trecut decât în prezent, nu pot spune altceva. Concluzia, 6 de bâte. Trei de bâte. Deci aici vedem viziunea de viitor sau vedem, hai să spunem într-un fel sau altul, planurile. Sau direct viitorul luminos și temperanță. E ca și cum totul e bine când se termină cu bine, însă ca să se termine cu bine trebuie să știm să luptăm, trebuie să ne dorim să ne compromitem și temperanța înseamnă compromis, pentru că aici vorbim despre două vase în care este transportată apa sau mișcată. Vorbim despre compromis și vorbim despre comportamente ca pe viitor să facem lucrurile mai bine, să facem lucrurile, să nu ne mai facem să ne lăsăm copleșiți de ego-ul nostru, să nu ne mai lăsăm într-un fel sau altul, să le facem din impuls pe repede înainte, ci să implementăm calmitatea, să implementăm, nu știu, iertarea, de ce nu, vindecarea. Aici e vorba despre luptă să te vindeci ca să fii bine pe viitor. Punct. Cam asta ar fi fraza finală, concluzia, să spunem așa, acestei etalări. Dacă tu vrei să fie bine, luptă să fie bine. Dacă tu vrei să fie rău, aia e alegerea ta. Sau dacă tu alegi să vezi doar răul din această relație, e doar alegerea ta. Da. Însă ideea este că concluzia e că ar trebui să lupți, să echilibrați și să vindecați această relație, pentru că e ca și cum trebuie să o luați cumva de la zero. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte tare. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.